fraților, salutare! Astăzi, ca orice om normal la cap, am venit și eu de la școală și am uitat să găsesc, în fața casei. Este o husă, dar nu știu de unde e husa, pentru că nu am comandat nici o husă. În care să vedem de ce este husa, pentru că telefonul meu oricum nu s-a rupt pe husa. Așa arată, prima oară când o văd. Asta deși deschid. Adică n-am comandat nimic, dar am găsit în fața blocului, adică în fața ușii. Stai așa random, stai și tu te uiți pe TikTok. Și vezi asta în fața ușii, că sună cineva enervat. Vreau și o idee ce să facem cu husa asta. Vreți să vă dau, dacă știți, aveți telefon așa. Cred că e de Pixel, nu știu de ce. De Google Pixel. Dacă vreți, scrieți și o vă dau cu cel mai mare drag. Sau ziceți ce să fac cu ea, că o vând pe OLX, nu știu ce fac cu ea. Da, fac ceva eu cu ea, fac eu, găsesc eu. Please, ziceți mie ce să fac. Că văd că dacă îi dau așa una, cred că e rezistentă. Aveți aici și cutie pentru... Eu vă aduc cu cel mai mare drag dacă vreți. Acum, depinde dacă aveți acest telefon. Nu știu, dacă presupun că e de Pixel. Google Pixel, dar nu știu. Dacă vreți, scrieți-mă acolo frumos în comentarii jos. Și eu o să vă dau. Că n-am nicio treabă cu... Am întrebat și oameni din blog, dar toate răspunsurile au fost că nu știe de această husă